Bună lume, am revenit. Așa, după cum vedeți, am revenit. Iar acum este seara, pentru că asta am mult stand-by. Seara? Seara nu, e pe înserate. Nu, că nu prea îmi place să stau. Așa. Hai, mai repede. Bine că am pus două. Așa, să începem minatul. Să coborâm în jos, da. Coborâm în jos cu... După cum vedeți, cum am lăsat și data trecută, n-am făcut nimic cu camera, dar am stat până am rezolvat niște probleme. Așa. Aici aș pune, aici am să mă conjur, aici am să fac o cameră, ceva subteran, aici o să fie casa mea definitiv. O să fac tot felul de lucruri, o să fie super. Până atunci mai este, găsim toate alea. Mine o facem aici, scobor aici cu un pătrățel, două. Și bine că am dormit, pentru că ne va spawna, de acum ne spawnează aici. Și nu mai trebuie să ne îngrijorăm. Așa. Cei care nu știți, este pe al doilea videoclip. Să începem. Pac. Cam așa. Aici, la mine. Am nevoie de coal. Nu de coal, am nevoie de lemn mult. Foarte mult lemn. Ciudat arată toate. Uite, pac. Mobii nu pot să sară. Adică e greu, uitați aici. Nu pot. Și nici. Așa. Din lemnul care nu mai avem, facem bețe. Facem 1, 2. Așa. Ce este treaba? Pac. Lemn. Merge? Bun, merge. Nu mai trebuie lemn. E ceva pe afară? Nu, nothing. Sabie, târnăcop, un topor momentan și o lopată. După cum vedeți, încă nu mi-am făcut chest și nici n-am de gând momentan. Trebuie să mai fac și o sabie pentru ce eventualitate. Nu, momentan nu mă interesează chiar cu ea. Oi, mâncare. Am mâncare aici, am porcea. Așa. Nu suntem înfometați. Am și un prieten cu mine, dar eu vreau să vă spun că am uitat. Eu voi face și o serie de Happy Wheels, dar voi face și niște videoclipuri cu doi băieți super bun prieten de-ai mei. Pe el îl cheamă By Like Pink și pe unul îl cheamă Dragoș, dar nu știu cum îl cheamă pe numele de YouTube, un coleg de-al meu. Și cu un băiat carp. Deci prima dată am să fac și cu I Like Pink, cu pusul I Hate Pink, așa. Și cam atâta. Altceva n-am să vă spun. Pac. Știu, e mai ușor să fac acum. Așa. Bun, avem lemn. Ce face ca un fel de portal. Aici vreau să acopăr, chiar dacă e cu dirt, acopăr. Și să nu cadă mobii, după să mă mai sper eu leacă. Pac.
pac, ca să mă simt în siguranță. Pac, pac, pac. Asta jumătate punem aici. Acum facem și un chest, care punem aici jos. Așa. Pac, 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 pac. Nu știu de ce am făcut asta, dar hai. Pac, pac. Nu că nu știu de ce am făcut asta. Nu trebuie să fac așa. Să luăm mâncarea. Mai trebuie să căutăm porci. Și punem jumătate aici. Și foarte bine, super ok. Up. Acolo n-am nimic de pus momentan. Dar chiar să fac cărbune. Merge. Nu. Da, pui mei. Fix atâta. Și porci ceapul. Chiar valoros. Asta așa. Așa și... Ai, shit. Așa. Și nu cred că videourile cu băieții ăștia 2, 3 voi posta mai târziu. Nu chiar astăzi sau săptămâna asta. Dar astăzi, azi 19, astăzi postez primul video. Vă rog, nu începeți să urlați. Vai, nu știți să faci aia. Nu știți să... Vai, nu știți să faci orice. Nu știi nimic. Este primul videoclip și emoțiile de YouTube. Ca voi să nu mă criticați, să începeți să urlați. Bă, lasă și de astea și să mă descurajați. Chiar dacă spuneți de astea. Deși nu vreau să spuneți. Tot am să mă țin până am să fac 50 de episoade. 2 serii. Happy Wheel să-l pun duminică. Și Minecraft îl pun când am timp. Ca astăzi. Să spun și eu ca să-mi placă mie. Pac, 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 pac. Și să urce, pac, pac, pac. Și să nu vadă nimic acolo și gata. Pac, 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 pac. Am mai luat lemn, că aveam nevoie. Așa. Acum ce vreau să fac? Nu vreau să fac asta, dar hai. Să punem în chest. Ăsta e chest, nu pot să-l deschid. Puteam frunze, puteam... Așa, tac. Tac, tac. Să-ți puțin. Scuzați, am avut o problemă cu un asociat. Așa. Mamă, ce tare. Nu fi stai. Nu știu. Vreau orice, cărbune, orice, nu contează. Mă len să sparg cărbunele. Pac, pac, pac. Vă promit că data viitoare nu o să ne mai întrerupă nimeni. Pac, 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 pac. Vreau să încerc ceva. Vreau să văd ceva. Da, am să fac așa. Cu astea, pentru că are mai mult. Așa. Dar nu găsesc